Bună dimineața, cum s-ar zice. E 7 dimineața. I-am trezit la 5 și am venit aici la 6 ca să vedem baloanele. Dar a fost anulate zborurile pentru că e vânt. Și era o grămadă de oameni aici la un punct de belvedere. Și toată lumea era dezamăgită că nu sunt baloane azi. Deci, mai băgăm office-ul. Da, suntem deasupra de Valea Roșie, de Red Valley. Și acolo era un punct mai înalt unde se vedea toate văile se vedeau de aici din zonă și ne gândeam că vedem o grămadă de baloane și niciunul deocamdată. Ne-au adus gazdele de la cazare și au stat cu noi ca să se asigure că vedem baloanele și după când am aflat că de fapt nu o să fie că au fost anulate zborurile, au plecat. Și noi am rămas că am zis că oricum ar fi venit să facem un traseu așa prin vale și doar că nu am fi venit atât de devreme, dar tot veneam. Da, veneam pe la 8:30. Dar ei se simțeau așa, destul de, nu știu, ca și când se simțeau prost că am venit noi și nu vedem baloane, că ei s-au interesat și ieri se știa că o să vedem astăzi, dar astea nu sunt foarte sigure, adică tot timpul se schimbă în funcție de vreme, dacă e ceață, dacă e vânt, el nu se mai ridică și poți să afli de, nu știu, poți să-ți bucuiești un zbor ieri și azi să afli că nu-l mai ai din cauza condițiilor meteo. Dar oricum avem niște gazde super, deci o să vă lăsăm link cu Airbnb-ul la care suntem cazați în Orghiup 2 săptămâni, pentru că e foarte ok cazarea și ei ca oameni și sunt așa o familie faină și am și fost primii lor oaspeți și totul e nou, tot mobilierul și vesela și absolut tot e nou și ei așa sunt foarte drăguți, ne-au și invitat la ei, ne aduc mâncare, sunt foarte ospitalieri. Acum e Ramadanul și dimineața este un domn, nu știu, face parte din tradiția lor, este un domn care merge la ora 4 dimineața și bate în tobe și anunță de fapt că o să răsară soarele și ei trebuie să-și ia ultima masă, pentru că așa fac ei, mănâncă. Cei care postesc, da, mănâncă după ce apune soarele și înainte de răsărit, da, și după e așa un fel de fasting. Și dimineața la 4 bat tobele ca să-i anunțe de fapt că o să răsară soarele și să-și ia masa. Și doamna de la cazare era foarte stresată că noi o să ne speriem și nu o să știm ce se întâmplă. Dar nu ne-am speriat, pentru că eu în prima noapte nici nu le-am auzit, tu le-ai auzit. Și după când mi-a povestit, m-am uitat pe net să văd pe Google dacă are legătură cu Ramadanul sau nu. Și într-adevăr, face parte din tradiție și așa se întâmplă în toată Turcia. Deci da, dacă veniți în Orghiup, vă recomandăm cazarea asta. Și astăzi ne facem doar o plimbare fără baloane, probabil. Oricum, peisajul e superb. O să mai stau un pic la soare vreo 10 minute după care coborâm în vale. Nu de aia. Ne plimbăm pe aici prin Red Valley, printre formațiunile astea, pe un drum mai puțin umblat. Prin boscheți, adică, Exact. cu alte cuvinte. Nu sunt foarte mulți boscheți, că nu iată vegetație.
Nu pe acolo trebuie să o iei. Păi da, când nu ești pe traseu și te-ai abătut de la traseu, A, ești în boscheți. ești prin buschet. Ia potecuță pe aici și vedem unde ieșim. Dacă nu e bine, ne întoarcem. Da, nu e bine pe aici. Suntem singuri pe traseu la ora asta. Nu e nimeni. Mamă, ce bună de dimineață. Nu. Asta e exact ca un tobogan. Deci dacă îți dai drumul, bine, dacă ar fi ceva alunecos, te duce ca pe tobogan. Și pe aici, pe porțiunile astea, se merge cu calul, deci se fac tururi cu calul și merg pe aici, că sunt urme de copite. Poftim? Nu numai de copite, dar sunt urme și de copite. De mare cam sunt. A, dovezi solide? Da, sunt. Mă gândește-te că undeva, acum mulți ani, se aude? Da. Până acolo era nivelul apei. Păi da, că se vede. Deci Da. până aici era nivelul apei. Adică până acolo curgea valea asta care... Da. S-a tot adâncit. Nu știam unde ești. Ne-ai pierdut? Ce vrei să vedem acolo? E bună și lumina acum. Da, e frumoasă lumina. Și undeva, uite, acolo e ipoteca. Acolo, da. Am văzut-o. Acolo trebuie să ajungem. Aici e un alt punct de belvedere. Se vede toată valea asta. Da. Și acolo e o altă biserică din asta sculptată în stâncă. Și acolo sus sunt. Da. Da, mai sunt ferestre aici undeva. Nu știu până se poate intra în ele. Da, nu știu cum intrau în ele. Poate că nu era atât de adâncă valea și... Da, se poate mai prăbușit între timp. Sau poate, nu știu, aveau vreo scară cumva, cam ca la ineleți și scărișoara, știi? Că ideea era să fie cât mai greu accesibile, nu? Da, cât mai ascunse. Da. Și acolo undeva în față mai e o terasă, un loc așa în care să bei ceai, cafea, sunt mai multe pe aici. Ca să poți te oprești din loc în loc pe traseu. Unele au și toalete, deci e ok, sunt variante. Sunt pe strădurile. Da. E foarte friabilă. Da, da.
Da, pe de data și erodat așa ușor. De asta le-au și sculptat așa ușor. Uite o cruce acolo. Uite acolo. Da. Sunt... Păi asta e Cross Church. Da, adică... Am mai văzut indicatorul, dar n-am Biserica ajuns la Crucii. ea. Păi am văzut-o ieri, am văzut că am urcat-o. Da. Uite aici, cred că e... Asta e biserica? Da, cred că se urcă... din Cred partea că de se jos. intră pe partea cealaltă, da. Uite, poate că e pe jos. Păi aia poate că pe care am urcat noi ieri. I open, I see you, I am happy. E bun, chiar bun. Da, așa zicea nenea asta, că o să fii turbo acum. Turbo energy. Nu tu să fii, eu sunt turbo. Mergem după ce aici la biserică? Că de fapt pe aici se urcă pe scara asta. Da, dacă se poate intra în ea și e ok, scara mergem. Că e destul de abrupt. Da, să sper ca să fac. Nu poate vorbesc mai fain, dar... Mamă, cum cobor eu pe astea? În ce? Cum cobor după aia? Cum am urcat? Tu cu spatele cobor. Aici. Ce are ușă de asta metalică? Închisă. Poftim? Ah. Are picturi? Da. Așa de aia se numește Biserica Crucii, că e cruce pe tavan. Ah, da. Este o cruce pe tavan, da. Oare asta era pe post de cristelniță? Vezi că i-au făcut și șanțe. Bine, mi se pare că am riscat. Dacă te uiți pe tavan, Da, e fisurat. uite aici, despre noastră. Nu arată prea bine. Hai să nu stăm foarte mult, zic. Păi, fix acolo stai tu, fix sub el stai. Uite aici o fereastră. Da, ne conservă de frumos. Aici cobor tu cu spatele, cred că. Bine, cobori tu primul. Nu merge și cu Dar nu e atât de abrupt, precum pare. Știi ce zic? Mhm. Nu lași pe ăsta. Hai că pot, că nu e atât de abrupt. Mi se părea mie de sus, dar nu e chiar așa. Vedeți aici?
Și ai găsit balcon? Da. Deci pe unde se continuă? Aici. Coborâm în vale, nu? Da. Da, porțiunile astea mai bine le urci decât să le cobori. Nu, asta e aia fără... Are aici o fune, da. Aoleu. Cred că te cobori în pardă, după aia așa te ții de ea. Pe acolo am coborât. E o fune, o sfoară, dar nu e foarte ușor de coborât nici pe ea. Și cum am venit pe lângă ea, dar de urcat e mai ușor, de coborât e destul de aiurea că alunecă foarte tare. Ce faci de ea? Mi odihnesc pleoapele. Am căscut picioarele. Mi somn. Ce somn? Da. Nu, bine, hai să mergem. Mergem la 5. Păi ai văzut baloanele. Da. Iar ai văzut baloane fără să treci la 5. Și așa nu ai niciun balon. Și aș vrea să mă întind aici, dar e udă iarba. Da. Asta e. Hai să mai mergem. E o trecere foarte îngustă și destul de alunecoasă. De-aia au trecut deja. Gata, am trecut de porțiune foarte abruptă. Și acum mergem să încercăm să găsim traseul. Să ajungem acolo la baza versantul, la baza muntelui. Acum să vedem pe unde ne mai duce poteca. Se vede super fain. Da. Cum se vede cum straturile alea de la Da, se diferite vede. tipuri de roci. De pe acolo e poteca, se vede. Vezi? Sau chiar la baza versantului. Teoretic asta e circuit, ar trebui să ajungem exact unde am plecat. Da. Hello. Hello. Stai. Deci poteca asta nu e așa abruptă, nu e destul de ok. Sunt niște porțiuni puțin mai expuse și na. Te gândești așa când te uiți la versanții ăștia din stânga că se văd niște crăpături pe acolo. Uite aici de în dreapta. Deci că e un castel de
Pe un canion, dar așa cum are turnuletele alea și... Da. Și altă culoare, un pic mai gălbuie. Da. Acum am văzut o grămadă de culori. Da, și că uite chiar acolo e foarte fain cum e așa înverzit versantul. Că majoritatea sunt golașe, nu au vegetație. Ești printre uriași aici. Dintre uriași? Da. Bine, la mine nu-i greu să fiu printre uriași, e ok. Unde mă duc? Pe aici, în stânga. Uite vârful pe care am fost noi aici. Deci, practic, ne-am întors. Avem aici un pic de coborât până la parcare și gata, am încheiat circuitul. Cam asta a fost tura din prima parte a zilei. Nu știu dacă mai facem ceva după masă, vedem cum. Nu cred că mai facem, cred că mergem să dormim, adică eu cel puțin. Da, că ne-am trezit la 5. Și ne-am întors înapoi la 12:30. Da, noi am făcut circuit, practic. Da, dar mers încet. Da, prima mers parte, încet nu. și am și oprit să filmăm cu drona și am făcut poze, deci nu pot să... Nu, așa nu ca puteți circuit să dacă vă îl faceți faci. o idee cam de... Da, dacă care faci e circuit timp. rapid așa de trekking, merge în, cât să zic, 2 ore jumate, 3 maxim, tot cu poze. Da. Și Acolo. așa, pe ansamblu nu pot să zic că e greu, că mergi pe curbă de nivel, nu-i diferență de nivel de urcat. Doar că, cum am făcut noi circuit, erau porțiuni din alea un pic mai alunecoase, nu neapărat expuse, dar mai alunecoase, da. După ziua asta în care ne-am trezit la 5 să vedem baloanele cu aer cald, dar fără succes, a mai urmat încă o încercare. În ziua următoare am venit din nou dimineața în același loc și de data asta am reușit să vedem o parte dintre baloane. Nu au fost la fel de multe cum sunt în timpul verii sau cum am mai văzut noi în alte videouri, dar ne-am bucurat chiar și așa. Referitor la asta, la când să mergi să vezi baloanele cu aer cald, există un site administrat de Universitatea Capadocia. Aici, în funcție de condițiile meteo, se anunță dacă e permis sau nu ca baloanele cu aer cald să se ridice de la sol. Vedeți că apar 3 zone, 3 sectoare în care baloanele zboară. În cazul unui steag verde, e permis zborul. Dacă steagul e roșu, cum e în cazul de față, sau galben,
Nu e permis ca baloanele să se ridice de la sol. Sunt doar unele cazuri în care se mai fac zborurile de antrenament. Cred că asta am văzut și noi aici, din moment ce nu erau foarte multe baloane în aer. Informațiile legate de zbor se actualizează în fiecare dimineață, foarte devreme, în jur de ora 4 uneori. Deci, în cazul în care ai rezervat un zbor sau vrei doar să privești baloanele dintr-un punct de belvedere, e ok să verifici pagina asta înainte să pleci de la cazare la orele răsăritului. Noi inițial nu am știut de pagina asta, abia ulterior am aflat de ea. În altă zi am venit în Red Valley să vedem apusul. Valea se numește Valea Roșie tocmai pentru că versanții ei capătă o nuanță roșiatică în lumina apusului, așa că nu am vrut să ratăm asta.